În august, când temperaturile sunt ridicate și plantele noastre au ajuns deja la maturitate, au nevoie de un îngrășământ bogat în potasiu, care ajută plantele noastre să reziste mult mai bine la stres în această perioadă de caniculă și secetă, fiind un element esențial pentru fructificare. Cum realizăm acest îngrășământ natural bogat în potasiu? Pentru a realiza acest îngrășământ, avem nevoie doar de coși de cartofi. Mulți dintre noi aruncă cojile de cartofi, însă puțin știu că acestea sunt foarte bogate în potasiu. Acestea au aproape cantitatea dublă de potasiu pe care o găsim în banane. Dacă folosiți cojile de banane, este bine să le îngropați încă de la început, deoarece le trebuie timp la dispoziție ca să se descompună, așa pe când planta este matură, va avea și potasiu la dispoziție. Odată ce am curățat cartofii, tăiem în bucățele mai mici cojile de cartofi, astfel încât apa le va penetra mai ușor și va extrage mai ușor potasiul și celelalte elemente prezente în acestea. După ce le-am mărunțit, le punem într-un bol cu apă, cât să le acopere și le lăsăm la măcerat timp de 2 zile. După ce au trecut cele 2 zile, cojile de cartofi s-au înmuiat, rezultând o compoziție asemănătoare unui piure. Strecurăm totul, iar soluția rezultată va fi foarte bogată în potasiu, așa că va trebui să o diluăm. La 1 litru de măcerat adăugăm 5 litri de apă. Cu acest îngrășământ putem uda legumele noastre la fiecare 15 zile. Puteți folosi acest îngrășământ mai ales la morcovi. Morcovii, fiind legume rădăcinoase, au nevoie de un îngrășământ mai sărac în azot și bogat în fosfor și potasiu. Dacă folosim un îngrășământ bogat în azot, vom avea doar morcovi cu frunze mai mari și verzi, dar cu rădăcini mici. Potasiul și fosforul ajută la creșterea rădăcinii morcovului și la menținerea sănătății acestuia. Pe lângă morcovi, putem folosi acest îngrășământ bogat în potasiu și la ardei, roșii, vinete, cartofi, castraveți, dovlecei și pepeni. Dacă doriți să vedeți ce îngrășăminte și ce soluții bio folosesc în grădina mea, dați click pe videoclipul următor. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook. Vă mulțumesc!